Prions. Bien-aimé Père Céleste, Dieu Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, je viens à toi au nom de Jésus-Christ te rendre de multiples actions de grâce au Dieu Tout-Puissant et te remercier Père Céleste pour ce moment merveilleux que tu nous donnes, Seigneur de Tout-Puissant, de venir en ces lieux, nous rassembler en ton saint nom, Seigneur Dieu, pour communier avec toi, Seigneur Tout-Puissant, communier autour de ta parole, Seigneur bien-aimé. Oh Père, toi tu as dit que là où deux ou trois sont réunis en mon nom, je suis au milieu d'eux. Seigneur, viens au milieu de nous par ton Saint-Esprit. Viens, oh Dieu, prendre la direction de toutes choses. Viens conduire, oh Dieu, cette réunion. Viens nous bénir ce matin. Viens nous assister en toutes choses, oh Dieu puissant. Car sans toi, nous ne pouvons rien faire, oh Dieu puissant. Manifeste-toi au milieu de nous, Seigneur. Conduis-nous, pardonne nos péchés, pardonne nos iniquités. Lave-nous avec le sang de Jésus-Christ, oh Père. Purifie-nous de toutes les souillures de l'esprit et de la chair, oh Dieu. Et reçois-nous dans ta présence ce matin, Seigneur. Oh Dieu, regarde-nous à travers le sang de Jésus-Christ, oh Père. Envoie-nous ton glorieux Saint-Esprit pour qu'il vienne, oh Dieu Tout-Puissant, conduire toutes choses, pour qu'il vienne nous parler du haut des cieux, Seigneur Dieu. Fais-nous grâce, oh Dieu. Éloigne, oh, de ces lieux, tout esprit impur, Seigneur, qui ne confesse pas ton nom. Et que le Saint-Esprit seul puisse régner en ces lieux, Seigneur. Bénis mon frère, bénis ma soeur, Seigneur puissant. Accorde à chacun ce dont il a besoin, Seigneur Jésus. Fais-nous grâce, oh Dieu. Parle-nous ce matin, oh Dieu, pour ta gloire. Nous t'avons ainsi prié, oh Dieu Tout-Puissant, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Ah, d'accord, ok. Vous pouvez vous asseoir. Et il y a un détail qui avait été oublié dans le programme, donc nous allons respecter cela. C'est ce que le frère Michel vient de me signaler. Nous avons aussi parmi nous un autre frère Michel qui a reçu son baptême hier à Namur. Ça s'est très bien passé et il est vraiment dans la joie. Donc nous avons un nouveau membre dans la communauté chrétienne en ces lieux. C'est notre frère Michel et il avait émis le vœu de chanter pour la gloire du Seigneur. Alors je vais l'inviter à venir devant pour chanter son cantique. Frères et sœurs, merci. En effet, j'ai reçu hier le baptême dans la piscine et aussi je dois remercier particulièrement notre accompagnateur qui vient de me présenter et puis alors aussi le frère Alexandre et le frère Michel d'un dévouement extraordinaire pendant des heures. Voilà, et pour fêter ça, je voulais vous présenter un chant. Ça m'a été suggéré d'ailleurs plus ou moins par le frère Michel. Et je ne sais pas si vous le connaissez, mais en tout cas, où ça vous rappelle quelque chose. Mais je vais vous dire les paroles et puis je vais le chanter. Voilà, j'aime ta présence. J'aime ta présence, Jésus. J'aime ta présence, mon bien-aimé. J'aime ta présence, mon bien-aimé. Et ton amour est là, puissant, infini. Ton amour est là, guérissant ma vie. Amen. Et ton amour est là, coulant de la croix. Ton amour est là, ravivant ma foi. Amen. Et ton esprit est là, Saint Consolateur. Ton esprit est là, libérant mon cœur. Et ton esprit est là, répandu sur terre. Ton esprit est là, révélant le Père. J'aime ta présence, Jésus. Amen. Je vais chanter comme je peux. Hein. Je n'ai pas suivi les chants, les chorales, le solfège, tout ça, mais j'ai quand même de la voix. J'aime ta présence.
Jésus, j'aime ta présence, mon bien-aimé. J'aime ta présence, Jésus, j'aime ta présence, mon bien-aimé. Et ton amour est là, puissant infini. Ton amour est là, guérissant ma vie. Et ton amour est là, coulant de la croix. Ton amour est là, ravivant ma foi. Et ton esprit est là, Saint consolateur. Ton esprit est là, libérant mon cœur. Et ton esprit est là, répandu sur terre. Ton esprit est là, révélant le Père. J'aime ta présence, Jésus, j'aime ta présence, Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Que notre Seigneur soit loué. C'est vrai. J'espère que nous tous, nous aimons la présence de notre Seigneur. Amen. Elle est vraiment indispensable. Il a dit que là où 2 ou 3 sont réunis en mon nom, je suis au milieu d'eux. Donc, lui qui est fidèle, je crois qu'il est au milieu de nous et que ce matin, il va nous bénir par sa présence. Je vous prie de vous lever. Excusez-moi. Nous allons lire la parole de Dieu. Nous lirons d'abord dans Matthieu chapitre 15. Matthieu chapitre 15, du verset 6 au verset 9. Ah, d'accord, ok. Il ne manque plus que lui. Matthieu chapitre 15, Matei, capitolul 15, du verset 6 au verset 9. de la versetul 6 la 9. Vous annulez ainsi la parole de Dieu au profit de votre tradition. Nu mai este ținut să cinstească pe tatăl său, Hypocrite, ipocriți. Esaïe a bien prophétisé sur vous Isaia bine a spus despre voi, quand il a dit: când a spus ce peuple m'honore de lèvres, că acest popor mă cinstește cu gura, mais son cœur est éloigné de moi. dar inima este îndepărtată de mine. C'est en vain qu'ils m'honorent Degeaba mă cinstesc ei, en enseignant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. învățând niște învățături care sunt niște învățături omenești. Nous lirons également dans 1 Jean chapitre 5, Și în 1 Ioan, capitolul 5, versets 2 et 3. versetul 2 și 3, Car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. căci dragostea lui Dumnezeu stă în păzirea poruncilor lui, versetul 3. Et ces commandements ne sont pas Și pénibles. poruncile lui nu sunt grele. Oh, excusez-moi, c'est le verset 2 à 3. 2 și 3, versetul Oui. 2 și 3. Donc le verset 2, nous connaissons que nous aimons les enfants de Dieu Cunoaștem că iubim pe copiii lui Dumnezeu, lorsque nous aimons Dieu din aceea că iubim pe Dumnezeu et que nous pratiquons ses commandements. și păzim poruncile lui.
Car l'amour de Dieu Căci dragostea de Dumnezeu consiste à garder ses commandements. stă în păzirea poruncilor Lui. Et ces commandements ne sont pas Și pénibles. poruncile Lui nu sunt grele. Amen. Amen. Je demande à notre frère Michel de me conduire dans la prière. Ce fratele Michel să se roage. Notre Dieu, notre Père, Dumnezeu nostru și Tatăl nostru, nous te disons encore merci ce matin. noi îți mulțumim încă o dată în dimineața aceasta, Toi qui as conduit nos pas, Tu care ai călăuzit pașii noștri toi de notre și cœur, noi credem din toată inima tu noastră parleras, că Tu ne vei vorbi, que tu vas nous guérir, că Tu ne vei tu vas vindeca, nous consoler, că ne vei tu mângâia feras des grandes choses au și vei milieu de face nous. mari lucruri în mijlocul Comme il nostru. est écrit que Cum l'Éternel este scris că Domnul este înfricoșitor în mijlocul celor sfinți, binecuvântează pe slujitorul Tău, citirea și interpretul și călăuzește acesta adunare de la început până la sfârșit. În numele Domnului Iisus Hristos te-am rugat. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Puteți să vă așezați? Que le Seigneur vous bénisse Domnul să vă et qu'il binecuvânteze, bénisse aussi sa parole que nous avons să lue. binecuvânteze și cuvântul care l-am citit. Ce matin, nous voulons voir În dimineața asta vrem să vedem la différence qu'il y a diferența care este entre les commandements d'hommes între poruncile omenești et les commandements de Dieu. și poruncile lui Dumnezeu. Parce il existe des commandements d'hommes. Pentru că sunt porunci omenești, C'est ce que Jésus a dit dans Matthieu chapitre 15. ceea ce a spus Iisus în Matei capitolul 15, Il y a des commandements d'hommes, și sunt și porunci omenești, mais il y a aussi des commandements de Dieu. dar sunt și porunci dumnezeiești. Et tous ces commandements Și toate aceste porunci sont prêchés au peuple de Dieu. sunt date poporului lui Alors Dumnezeu. nous allons essayer de voir un Noi o să peu încercăm să vedem un pic ce que nous devons faire ceea ce trebuie să facem à l'égard de ces deux ces deux choses. în legătură cu aceste două legături. Mais avant d'entrer dans le vif de notre sujet ce matin, Dar înainte să intrăm în subiectul dimineața aceasta, avec la permission de mon frère Michel, cu permisiunea fratelui Michel, je voudrais faire quelques mises au point aș vrea să punctez niște lucruri sur certaines choses que nous avons entendues durant la semaine passée. despre ceea ce am auzit săptămâna trecută. Nous avons reçu la visite de notre frère Michael Kachala ici. Noi l-am avut pe fratele Michel din Olanda Oui, oui. Certaines choses ont été prêchées. și unele lucruri au fost predicate. Par exemple, le mardi, De exemplu, marți, le frère nous a parlé fratele ne-a vorbit des noms, il nous a parlé des noms des appellations hébraïques, despre numirea în evreiește, du genre, par exemple, spunând de exemplu Elohim, Elohim, Yahweh, Yahweh. les termes hébraïques. Ce sont des termes hébraïques, Sunt niște termene evreiești oui, qui ne sont pas mauvais. care nu sunt rele Du point de vue enseignement, din punct de vedere de învățătură. ce qu'il a montré est correct. Ceea ce a arătat este corect. C'est correct. Este corect. Elohim et tout ça. Elohim, toate acestea. Mais ce que nous voulons attirer l'attention du peuple de Dieu, Ce vrem să atragem atenția poporului Dumnezeu, c'est de ne pas en faire une doctrine. să nu facem din aceasta o învățătură. Il n'y a pas de doctrine à faire là-dessus. Nu este ceva să facem Sur o învățătură les noms de Dieu en despre hébreu, numele lui Dumnezeu în evreiește, Yahshua, Mashiach, Yahshua, Mashiach, et toutes ces toate choses-là. aceste Il lucruri. n'y a pas une doctrine à faire là-dessus. Nu este o învățătură ca să facem despre Donc ne asta. soyez pas paniqués, ne soyez pas troublés. Să nu fiți încurcați, să nu fiți C'est panicați. pour cette raison Și pentru acest motiv que j'ai amené avec moi ce matin am adus în dimineața aceasta la lettre circulaire de Frère Franck, scrisoarea circulată a fratelui numéro Frank 44. din mai 1995. Și nu. Ah, chez vous, c'est pas numéroté, oui, c'est vrai. Donc, la lettre circulaire Scrisoarea circulară de mai din 1995, mai 1995, chez nous en version française, c'est în numéro versiunea franceză este 44. numărul 44. Alors là-dedans, Și aici în Frère Franck fratele Frank nous donne des éclaircissements vraiment divins ne dă claritate într-adevăr au, divină au sujet de toutes ces appellations despre hébraïques. toate aceste nume evreiești. Alors, supportez-moi ce matin. Suportați-mă un pic în Je dimineața vais aceasta. lire ce que Frère Franck a O să dit à citesc ce ceea ce sujet fratele Frank a spus despre acest avant de subiect, pouvoir attaquer notre sujet. înainte ca să intrăm în subiectul nostru. Alors, Frère Franck dit ceci, Fratele Frank spune așa, à la page 10, la pagina 10, 10 et 11, 10 și 11, suivez-moi attentivement, je vous en prie. C'est très să mă important. urmăriți cu atenție, este foarte Il important. dit, depuis que le Nouveau Testament a été écrit en grec, De când Noul Testament a fost scris în grecește,
dans toutes les traductions de la Bible În toate traducerile din Biblie, faites dans le monde entier, făcute în toată lumea, on a reproduit par Jésus l-au pus pe Isus, les noms de notre Seigneur. On a reproduit par Jésus les noms de notre Seigneur. au tradus pe Isus ca Domn al nostru, numele Domnului nostru. Contre cela, Dieu n'a manifestement rien objecté. Împotriva acestui lucru, Dumnezeu nu are nimic ca de obiectat. C'est-à-dire que Va să zică, dans nos traductions, în traducerea noastră, le nom de Yahshua numele de Iashua a été traduit en Jésus. a fost tradus în Isus. Et frère Franck dit Și fratele Frank spune, que contre cela, împotriva acestui lucru, Dieu n'a fait aucune objection. Dumnezeu n-a făcut nicio obiecție. C'est-à-dire que Dieu n'a pas refusé cela. Dumnezeu n-a refuzat aceasta. C'est ce que frère Franck explique ici. Asta, fratele Frank, Dieu n'a pas refusé cela. Dumnezeu n-a refuzat Dieu asta. a accepté cela. Dumnezeu a acceptat asta. Yahshua traduit en Jésus. Iashua tradus în Isus. Et il continue, il dit, Și continuă și spune, et il a entièrement exaucé les prières sincères și a auzit și ascultat rugăciunile sincere des millions de croyants qui, a milioane de credincioși care, pendant le temps de la grâce, în timpul de har, se sont approchés de son trône de grâce au nom du Seigneur Jésus-Christ. s-au apropiat de tronul de har în numele Domnului Isus Hristos. De même, Tot așa, tous les baptêmes bibliques ont été faits en ce nom. toate botezurile biblice au fost făcute în acest nume. Ce que Paul écrit dans Colossiens 3,17 est valable en chaque langue. Ceea ce Pavel a scris în Coloseni 3:7 este valabil în orice limbă. Qu'est-ce qui est écrit dans Colossiens 3,17? Ce este scris în Coloseni 3:17? Que tout ce que vous ferez, Tot ce veți face voi, que ce soit en parole în cuvânt ou en œuvre, sau în fapte, faites-le au nom du Seigneur Jésus. să faceți totul în numele Domnului Isus. Et frère Franck continue, Frate Frank continuă. personne n'a besoin d'apprendre l'hébreu. Nimeni nu are nevoie să învețe în evreiește. Pour la bonne raison que Dieu parle à chaque peuple dans sa propre langue. Pentru că Dumnezeu vorbește fiecărui popor în propria lui limbă. C'est ainsi qu'il nous est relaté que chacun de ceux des 17 nations différentes rassemblés le jour de la Pentecôte à Jérusalem a compris dans sa propre langue ce qui avait été dit sous la direction du Saint-Esprit. Așa ne arată fiecăruia ceea ce s-a arătat descoperit celor 17 națiuni diferite care erau adunate în ziua Cincizecimii la Ierusalim și fiecare a înțeles în propria sa limbă ceea ce a fost spus de Duhul Sfânt. Amen. Et ça, nous pouvons lire dans Actes chapitre Asta 2. putem să citim în Fapte, capitolul 2, Nous allons lire ce qui avait été dit ce jour-là. să auzim ce a fost spus în ziua aceea. Actes chapitre 2, Fapte, capitolul 2, le verset 7 et 8. versetul 7 și 8. Ils étaient tous dans le... Ça, c'est après l'effusion du Saint-Esprit, Asta s-a întâmplat după revărsarea Duhului Sfânt, le jour de la Pentecôte. în ziua Cincizecimii. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise, Toți se mirau, se minunau et ils se disaient les uns aux autres, și ziceau unii către alții: voici ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous galiléens? toți aceștia care vorbesc nu sunt galilieni? Comment les entendons-nous dans notre propre langue à chacun, Cum dar îi auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră, dans notre langue maternelle? în care ne-am născut? Est-ce que vous me suivez? Am urmărit voi. Les jours de la Pentecôte, În ziua Cincizecimii, les apôtres qui étaient hébreux, apostolii care erau evrei, qui parlaient l'hébreu, care vorbeau evreiește, ils annonçaient les merveilles de Dieu anunțau minunile lui Dumnezeu dans leur propre langue maternelle, în limba lor proprie, mais toutes les nations dar toate națiunile qui étaient à Jérusalem ce care jour-là, erau în Ierusalim în ziua il y avait aceea, environ 17 nations erau 17 națiuni qui étaient là, présentes à care Jérusalem, erau prezente acolo la Ierusalim, entendaient les merveilles de Dieu auzeau minunile lui qui Dumnezeu, étaient annoncées dans la langue hébraïque, care era anunțată în limba evreică, mais chacun entendait dans sa propre langue maternelle. fiecare înțelegea în propria lui maternă. Donc si un Roumain était là ce Dacă un jour-là, român ar fi fost acolo, il entendait les merveilles de Dieu ar fi auzit minunile lui Dumnezeu en roumain. în românește. Est-ce que vous comprenez? Înțelegeți voi?
Sœur Grégonie, elle était là. Sora Gregorina a fost acolo, Donc, elle entendait les merveilles de Dieu ar fi auzit minunile lui Dumnezeu dans sa langue maternelle. în limba ei maternă. Ça, ce sont les merveilles de Dieu. Astea sunt minunile lui Ça, c'est Dumnezeu. le Saint-Esprit. Asta este Duhul Sfânt. Nous allons gagner, pour gagner du temps, nous allons continuer. Ca să câștigăm timp, o să continuăm. Il continue, il dit, Și continuă și spune. si donc maintenant des frères s'élèvent Dacă acum niște frați se ridică en prétendant que le nom invoqué pour le baptême et la prière doit être prononcé en hébreu, și pretind că numele care este chemat pentru botez și rugăciune trebuie să fie pronunțat în evreiește, cela est une affirmation tout à fait fausse. asta ar fi o afirmație falsă. Soyez attentifs. Fiți atenți. C'est très important. Este foarte important. Parce qu'il y a des doctrines qui circulent aujourd'hui, Pentru că sunt niște învățături care circulă astăzi, selon lesquelles conform cărora il faut utiliser les noms, les appellations hébraïques. trebuie să folosești nume, chemarea în evreiește. Mais ce n'est pas le frère, ce n'est pas ce que le frère a voulu faire ici. Dar nu este ceea ce fratele au vrut să facă aici. Non, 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 non. Nu. Mais il a tout simplement été zélé. Doar el a fost așa într-o râvnă, Il a voulu utiliser les noms hébraïques a vrut să folosească nume evreiești, parce que lui, il préfère, pentru că el préfère comme ça. preferă așa, Mais dar nous faisons ce travail ce matin. noi facem lucrul acesta în dimineața C'est aceasta pour que les gens ne soient pas troublés pentru ca oamenii să nu fie încurcați et c'est pour que les gens și pentru ca oamenii n'en fassent pas une doctrine. să nu facă o învățătură. Non, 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 non. Non, non. Vous allez comprendre ce que Frère Franck dit Să dans la înțelegeți ceea suite. ce fratele Frank spune în ceea ce urmează. Aussitôt que le temps sera arrivé Atâta pour timp les Juifs, timpul nu va veni pentru iudei, ils prononceront bien entendu ce nom en leur langue. vor auzi bine numele acesta în limba lor. Aujourd'hui, c'est le temps des nations. Astăzi este timpul neamurilor. Nous avons les Français, Noi avem nous francezi, avons les Anglais, avem engleză, nous avons les Chuluba, avem ciulumba nous avons les Bakongo, și bakongo, nous avons les Roumains, avem românești, nous avons les Burundais, avem burundeză, les Rwandais. rwandeză. Nous, et toutes les Bibles ont été traduites dans toutes ces langues-là. Biblia a fost tradusă în toate aceste limbi. Pour l'instant, Pentru moment, nous devons continuer dans ce rythme-là. noi trebuie să continuăm în acest ritm. Mais il y a un temps Dar va fi un timp pour les Juifs qui viendra, pentru evrei care va veni, et quand ce temps viendra, când acest timp va veni, les Juifs iudeii utiliseront les appellations de Jésus, de Dieu et tout ce que vous voulez dans leur propre langue. ei vor folosi numele de Isus și Dumnezeu în propria lor limbă. Mais pour notre connaissance, Dar pentru cunoștința nous noastră, devons savoir noi trebuie să știm que le nom că numele de Jésus lui Isus en hébreu c'est Yahshua. în evreiește este Yahshua. Éternel c'est Elohim. Veșnic este Elohim. Yahweh, toutes ces choses-là. Yahweh și toate Ça, c'est acestea. seulement pour notre connaissance. Asta doar pentru cunoștința noastră. Dieu ne nous demande pas de les utiliser obligatoirement. Dumnezeu Non. nu ne cere ca să îl folosim obligatoriu. Amen. Amen. Frère Franck continue. Fratele Frank continuă. Pour nous, Pentru noi, ce qui est valable jusqu'à la ceea ce fin, este valabil până la sfârșit, valable jusqu'à la fin. valabil până la sfârșit. Pour nous. Pentru noi, Ce qui est valable jusqu'à la e fin. valabil pentru noi până Donc la sfârșit. jusqu'à ce que nous irons dans l'enlèvement. Până când noi vom merge la răpire, C'est ce qui se trouve écrit dans nos Bibles. este ceea ce găsim scris în Biblia noastră. Par la puissance du nom de Jésus-Christ, Prin puterea numelui lui Isus Hristos, Dieu a accompli de grands signes et miracles Dumnezeu a făcut mari semne și minuni dans notre în génération generația noastră et tout particulièrement dans le ministère de Frère Branham. și în particular în slujba fratelui Branham. Il a confirmé. El a confirmat. Il, c'est Dieu. El înseamnă Dumnezeu. A confirmé sa parole El a confirmat cuvântul său exactement comme au temps des apôtres, exact ca pe timpul apostolilor, bien qu'en leur temps, tot așa că în timpul lor ils s'exprimaient en hébreu ei se exprimau în evreiește, et qu'en notre temps, dar în timpul nostru nous utilisons l'expression mise à notre disposition noi folosim expresia pusă la dispoziția noastră dans les traductions de nos Bibles. în traducere din Bibliile noastre. Les frères qui veulent maintenant, une fois de plus, se faire remarquer par une
disant connaissance toute particulière, Frații care acum vor să se facă remarcați spunând ca o cunoștință particulară, ne se trouve pas sous la conduite du Saint-Esprit. nu se află sub călăuzirea Duhului Sfânt. Ils ne discernent pas que Dieu a sa manière de faire avec l'Église, Și nu deosebesc că felul lui Dumnezeu de a face cu biserica, sortie des nations, ieșită dintre et neamuri, seulement plus tard, și doar mai târziu, sa manière de faire à l'égard d'Israël. felul de lucru față de Israel. Ces frères Acești frați doivent accepter le reproche trebuie să accepte reproșul d'agir selon leur propre autorité, să lucreze după propria lor autoritate, car il ressort de leur manière de faire pentru că fac din felul lor de a face. que leur motif était d'apporter quelque chose de particulier Motivul lor ar fi că să aducă ceva particular afin de paraître ca être quelqu'un să pară să fie cineva avec de nouvelles doctrines, cu învățătură nouă, de nouveaux enseignements, cu o nouă des choses comme ça, des choses învățătură și particulières lucruri particulare, pour qu'on fasse cas de lui. ca să facă. Je ne parle pas du frère. Nu Je vorbesc parle de des frate, gens vorbesc de qui, oameni qui véhiculent les fausses doctrines. care circulă cu aceste învățături greșite. Je répète que le frère n'a Repet pas eu că cette intention. fratele care a predicat n-a avut această intenție. Parce que j'ai parlé avec lui Pentru că après. am vorbit cu el după aceea. Mais c'est sa manière de croire. Dar este felul Pour de a crede. finir, frère Franck dit Ca ceci. să termine, fratele Frank a spus așa, Pour les Juifs, pentru iudei ce sera ce qui se trouve écrit dans leur langue. va fi ceea ce este scris în limba lor. Dieu ne va pas employer un homme de nation pour distribuer un enseignement en hébreu. Dumnezeu nu va folosi un om dintre națiuni ca să distribuie învățătură în evreiește. Bon, je saute, je vais un peu plus loin. Sar puțin, merg mai departe. Frère Franck dit, Fratele Frank spune, par la présente, pentru în prezent, donc par ses écrits ici, par ces cu lettres, aceste cette scrieri lettre, și aceste j'adjure ses frères a avertizez acești frați à revenir à la simplicité să revină la simplitate et à la pureté de la parole și la curățirea de cuvânt et de la pratique de cette parole au sein de l'Église du Seigneur. și la practica acestui cuvânt în Sfânta Biserica Domnului. Amen. C'est bien compris? S-au înțeles bine? Donc, gardons nos traductions. Să ținem traducerile noastre. Si tu as une Bible en burundais, mon frère, Dacă ai o Biblie în burandez, tu gardes la traduction burundaise. tu ții Biblia în burandeză. Moi, j'ai lu Frère Branham, Eu l-am citit pe fratele Bram, j'ai lu Frère Franck. l-am citit pe fratele Nous Frank. avons toujours suivi Frère Franck. Noi tot timpul am urmărit pe fratele Frank. Aucune fois, Niciodată il n'a jamais utilisé le nom de Elohim nu au folosit niciodată numele de ou lor de Yahweh. sau Yahweh. Il est présent dans ses enseignements Și el prezintă în pour învățătura lui montrer aux gens l'origine. ca să arate originea. Mais quand il prêche, Dar când predică, il dit toujours, My God, el zice, My God, mon Dieu. Dumnezeul meu. Il parle, il suit ce qui est écrit dans la Bible, l'Éternel, Urmărește ceea ce este scris în Biblie. le Domnul, Seigneur. Domnul. Frère Branham, la même chose. Fratele Bram același lucru. Ne cherchons pas des choses. Să nu căutăm lucruri. Il dit, El spune, comme au temps des apôtres, ca și pe timpul dans ce apostolilor, temps aussi, în acest timp, Dieu a fait de grands miracles. Dumnezeu a făcut mari semne. Il a fait de grandes A guérisons făcut mari vindecări au nom du Seigneur în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Hristos. Si aujourd'hui, Dacă astăzi tu es lié à quelque chose, ești legat de ceva, nous allons invoquer le nom du Seigneur chema numele Domnului et vous serez délivrés. și veți fi eliberați. Si vous êtes malade, Dacă sunteți bolnavi, vous venez ici, voi veniți aici, nous vous imposons les noi mains vă punem mâinile peste au voi, nom du Seigneur în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Vous Hristos serez guéris. și veți fi Ce vindecați. n'est pas l'appellation qui fait quelque chose, Chemare, numele mais face c'est ceva, ta foi dar credința ta, dans ce nom qui nous a été révélé. nume care ne-au fost descoperit, C'est le nom qui nous a été révélé. numele care ne-au fost descoperit, C'est le nom du Seigneur este Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Hristos. En hébreu, În evreiește c'est Yahshua Mashiach. este Iashua. Et nous,
Nu, C'est Jésus-Christ. este numele En anglais, Hristos. c'est Jesus Christ. În engleză este Je ne sais Jesus pas bien le Christ. prononcer, mais vous comprenez. Dar voi înțelegeți, poate nu exprim bine. Oui, c'est comme ça. Este așa. L'essentiel, Esențialul c'est d'avoir la foi. este să ai credința. C'est lui qui t'a sauvé, Cel care te-a mântuit c'est Jésus-Christ. este Isus Hristos. Amen. Amin. Une deuxième chose, Al doilea lucru, c'est dans 2 Thessaloniciens. Oh là là, il est déjà 11 heures. în 2 Tesaloniceni, Nous avons, avec le frère, je crois, le vendredi, cred că vineri cu fratele, dans 2 Thessaloniciens chapitre 2, în 2 Tesaloniceni, capitolul 2, nous avons lu avec lui am citit cu el le verset 3 et 4. versetul 3 și Enfin, nous n'avons pas lu, si je me trompe bien, D'accord. si je me rappelle bien, nous n'avons pas lu, mais il a cité. Ah, on a lu, hein? Ah, ok. Alors, et on avait lu le verset 3 et 4, versetul 3 și 4, capitolul 2, nu? et 2 Thessaloniciens chapitre 2, 2 Tesaloniceni, capitolul 2, verset 3 et 4, versetul 3 și 4, que personne ne vous séduise nimeni să nu vă amăgească d'aucune manière, în vreun chip. car il faut que l'apostasie soit arrivée Nu va veni să auparavant fie venit lepădarea de credință et qu'on ait vu paraître l'homme și impie, de se descoperi omul fără de le lege, fils de la perdition, omul pierzării. l'adversaire Protivnicul qui s'élève au-dessus de care tout se ce qu'on înalță appelle mai presus Dieu de tot ce se numește Dumnezeu et de ce qu'on adore. sau de ce este vrednic de închinare. Il va jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu, Așa că se va așeza în templul lui Dumnezeu, se proclamant lui-même Dieu. dându-se drept Dumnezeu. Bon, quelque chose avait cloché mal ce jour-là. Ceva au sunat Là, rău ça, în ziua je dois aceea. le dire. Asta trebuie să Le zic. frère a dit que Fratele a spus că cette traduction n'est pas bonne. această traducere nu este bună. Non, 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 elle est bonne. Nu, este bună. Elle est bonne. Este bună traducerea. Ici, il s'agit de l'Antichrist, Aici se vorbește despre l'adversaire de notre Dieu. protivnicul Dumnezeului nostru. Il était auparavant Lucifer. El înainte a fost Lucifer Il a été précipité sur la terre și a fost aruncat pe pământ parce qu'il voulait être égal à Dieu. pentru că vrea să fie la fel ca Dumnezeu. Son projet, Planul său c'est de prendre la place de Dieu. era să iei locul lui Dumnezeu. Son projet, Planul său c'est de s'élever au-dessus e ca să se ridice deasupra de Dieu. de Dumnezeu. C'est pourquoi Dieu l'avait De précipité ce sur la terre. Dumnezeu l-a aruncat pe pământ. Et il a changé d'appellation Și i-a schimbat chemarea de Lucifer din Lucifer à Satan. în Satan. Ici, il s'agit, Aici, la traduction est bonne. traducerea, contextul e bun. Gardez cette traduction. Țineți această traducere. Gardez-la. Croyez, ne soyez pas troublés. Credeți și nu fiți încurcați. Amen. C'est pourquoi nous vous demandons toujours. De aceea noi vă cerem totdeauna. Vous voyez la statue, comment dire, le dessin là que Frère Branham avait fait, Desenul pe care fratele Branham l-a făcut, la statue de l'homme parfait. statuia omului desăvârșit. Parmi les vertus qui ont été Printre enseignées, calitățile care au fost il y a învățate, aussi la connaissance. este și cunoștința. Le peuple de Dieu Poporul lui Dumnezeu est censé avoir la connaissance. trebuie să cunoască, La connaissance de la parole. să cunoască cuvântul. Vous devez connaître la parole de Voi Dieu. trebuie să cunoașteți cuvântul lui C'est pourquoi Dumnezeu. on vous demande tout De aceea vă cerem de ne totdeauna pas vous absenter de l'église, să nu absentați de la de Dumnezeu. venir écouter les enseignements de Să veniți să Dieu, ascultați învățăturile lui Dumnezeu. pour que vous ne soyez pas séduits, Pentru ca să nu fiți pour înșelați, que vous ne soyez pas trompés. să nu fiți încurcați. Amen. Amin. Il faut connaître la parole de Dieu. Trebuie să cunoști cuvântul lui Dumnezeu. C'est très important. Este foarte important. Je ne peux pas aller vraiment dans les détails. Nu pot să merg chiar în detalii. Bientôt, je vais laisser la chair à notre frère Michel. În curând o să-i las amvonul fratelui nostru Je Michel. prêche aujourd'hui, Predic astăzi, mardi marți et vendredi. și vineri. Après Crefel, le frère După reprend la care chair. fratele reia amvonul Je crois qu'il prendra soin d'entrer dans les détails și eu cred că va intra în detalii în legătură cu aceasta pour expliquer ces choses. ca să explice aceste lucruri. Ayez confiance dans vos conducteurs. Aveți încredere în conducătorii voștri. Oui, que Dieu a placé. Si vous avez confiance en eux, Dumnezeu i-a pus. Dacă aveți încredere în ei, Dieu nous bénira tous. Dumnezeu ne va binecuvânta. Ils ne sont pas, comment dirais-je, ils ne sont pas au-dessus de vous. Ei nu sunt deasupra voastră.
On les appelle serviteurs. îi chemăm slujitori. Tu es placé par le Dieu Tout-Puissant Puși de Dumnezeu cel Preanalt pour vous servir vous. pentru ca să vă slujească vouă. Est-ce que vous comprenez? Înțelegeți? Nous sommes là à votre Noi service. suntem aici în slujba voastră. Nous ne sommes pas là pour vous dominer. Noi nu suntem aici ca să vă dominăm. Non, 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 non. Nu, nu, nu. Celui qui domine, Cel care domină c'est le diable. este diavolul. Amen. Donc, ayez confiance en Să nous. aveți încredere în noi, Priez pour nous, să vă rugați pentru pour que Dieu noi, nous fasse grâce, pentru ca Dumnezeu să ne întărească har, pour que lorsque nous venons pentru ici, că atunci când noi venim aici, nous vous apportons la pure parole de să Dieu. vă aducem cuvântul curat al lui Dumnezeu. Si vous avez la connaissance de la parole, Dacă aveți cunoștința cuvântului, vous pouvez aller au Japon. puteți să mergeți în Japonia Quand on vous prêche quelque chose și când vă predică cineva qui n'est pas conforme à la parole de care nu Dieu, este conform cuvântului lui Dumnezeu, la boussole en vous busola în voi vous indiquera que c'est faux. vă va indica că este fals. Vous n'aurez pas besoin de frère Michel à côté de Voi vous nu o să aveți nevoie de fratele Michel lângă pour voi demander, mes frères, ca să întrebați, frate, ce qu'on a dit là, ceea ce au spus aici, est-ce que c'est vrai ou pas? este adevărat sau nu? Non, Nu. vous aurez besoin du Saint-Esprit. Voi o să aveți nevoie de Duhul Sfânt. Parce que la Bible dit Pentru că Biblia spune que tous ceux qui sont conduits par le că toți Saint-Esprit cei care sunt călăuziți de Duhul Sfânt sont fils de Dieu. sunt fii al lui Dumnezeu. Et les enfants de Și Dieu copiii lui Dumnezeu sont censés être conduits par le trebuie Saint-Esprit. să fie călăuziți de Duhul Sfânt. Et Jésus a Și dit, Iisus a spus, lorsque le consolateur sera venu, Mângâietorul va veni, l'Esprit de vérité, Duhul adevărului il vous conduira dans toute la vérité. are să vă călăuzească în tot adevărul. Amen. Amin. Ne dormez pas. Nu dormiți. Je vois le sommeil commence à vous attaquer, Somnul vă atacă, mais faites un effort dar faceți un efort pour ne pas dormir, ca să nu dormiți. parce que sinon vous allez rater Dacă nu o să ratați votre part. partea voastră. Nous avons lu dans Matthieu chapitre 15, Noi am citit în Matei capitolul 15, nous avons lu dans 1 Jean chapitre 5. am citit în 1 Ioan capitolul 5, Dans ces deux passages, în aceste două pasaje on nous parle des commandements d'hommes ni se vorbește de porunci omenești et des commandements de Dieu. și de porunci de Dumnezeu. Ces choses Aceste lucruri se trouvent dans l'église du Dieu vivant. se găsesc în Biserica Dumnezeului. Ces choses sont prêchées au Aceste peuple de lucruri Dieu. sunt predicate oamenilor lui Dumnezeu. Il y a les commandements de Dieu qui sont prêchés. Sunt poruncile lui Dumnezeu care Il y a sunt aussi les predicate commandements de Dieu qui sont prêchés. și sunt și poruncile oamenilor care sunt predicate. Maintenant, c'est à vous. Acum vouă, C'est à vous voi, de savoir să știți qu'est-ce qui est commandement de Dieu ce este porunca lui Dumnezeu et qu'est-ce qui est commandement d'homme. și ce este porunca omului. Parce que les commandements d'homme Pentru că poruncile omului forment des hypocrites. formează de ipocriți. Est-ce que vous êtes là? Sunteți aici? Les commandements d'homme Poruncile oamenilor n'ont pas la vie en eux. n-au viață în ele. Les commandements d'homme Dar poruncile oamenilor prêchés au peuple de Dieu predicat copiilor lui Dumnezeu produisent des hypocrites. produc de ipocriți. Vous allez le comprendre. O să înțelegeți. Tandis que les commandements de Dieu Dar poruncile lui Dumnezeu produisent la vie. aduc viață. Parce que les commandements de Dieu Pentru că poruncile lui Dumnezeu sortent de la bouche de Dieu. ies din gura lui Dumnezeu. Jésus a dit, Iisus a spus, l'homme ne vivra pas de pain omul seulement, nu va trăi doar cu pâine, mais de toute parole qui sortira de la dar bouche de orice cuvânt Dieu. care va ieși din gura lui Dumnezeu. Tout ce qui sort de la bouche de Tot Dieu ce iese din gura lui Dumnezeu donne la vie. trăiește viață. Amen. Amin. Mais ce qui sort de la bouche d'un homme Dar ceea ce iese din gura unui om donne la mort. dăruiește moarte. Oui, Da, donne la mort. dăruiește viață. C'est pourquoi De aceea, il faut que dans la bouche d'un serviteur de Dieu de aceea trebuie ca în gura unui slujitor al lui Dumnezeu soit trouvée la vérité. să fie găsit adevărul. Est-ce que vous me suivez? Mă urmăriți voi? Il faut que l'homme de Trebuie Dieu ca omul lui Dumnezeu qui se tient devant le peuple de care se Dieu, ține în fața poporului lui Dumnezeu, lorsqu'il ouvre la bouche, când el își deschide gura que de cette bouche-là și din gura ne aceasta sorte que la vérité. nu iasă doar adevărul. C'est très important. Este foarte important. La femme, la veuve de Sarepta, Văduva din Saret a dit ceci au sujet d'Élie. despre Ilie. 1 Roi chapitre 17, 1 Împărați, capitolul 17, le verset 24. versetul 24. Vous y êtes? Amen. Sunteți? Et la femme dit à Élie, Și femeia a zis lui Ilie,
Je reconnais maintenant Cunosc acum que tu es un homme de Dieu că ești un om al lui Dumnezeu. et que la parole de l'Éternel dans ta Cuvântul bouche Domnului în gura ta est vérité. este adevăr. Alléluia. Aleluia. Il faut que l'homme de Dieu Trebuie ca omul lui Dumnezeu, puisse de sa bouche ca din gura lui, prononcer la vérité. să pronunțe adevărul. Et la vérité, Și adevărul c'est la parole de Dieu. este cuvântul lui Dumnezeu. Père, Tată, sanctifie-le par ta vérité. sfințește-i prin adevărul tău. Ta parole est la Cuvântul vérité. tău este adevărul. Mais si dans la bouche Dar dacă în gura cuiva, de l'homme de Dieu, în gura omului lui Dumnezeu, on y trouve les commandements d'homme, găsim poruncile les oamenilor, paroles d'homme, poruncile oamenilor, cela produira la mort. asta va aduce moarte. Cela produira la confusion. Asta va aduce confuzie. Cela produira des hypocrites. Asta va produce de ipocriți. Et la Bible montre Și Biblia arată que les hypocrites că ipocriții ne sont pas dans la volonté de Dieu. nu sunt în voia lui Dumnezeu. Amen. Amin. Et nous, en tant que serviteurs de Dieu, Și noi, ca și slujitori al lui Dumnezeu, Ephésiens 4:11 Efeseni 4:11, parle de 5 ministères. vorbește despre 5 slujbe. Vous connaissez bien. Voi cunoașteți Ces bine choses. aceste lucruri. Et un véritable ministre, Și un adevărat slujitor, appelé par Dieu lui-même, chemat de Dumnezeu însuși, baptisé du Saint-Esprit, botezat cu Duhul Sfânt, est censé être sous l'impact de Matthieu 24:45. trebuie să fie sub impactul din Matei 24:45. Oui. Da. Celui qui se dit ministre de Dieu, Cel care se spune că este slujitor qui al lui néglige Dumnezeu et qui néglige și neglijează et qui rejette și care respinge le ministère de Matthieu 24, slujba din Matei 24, 45, 45, alors il y a quelque chose qui ne va pas. atunci este ceva care nu merge. Il y a quelque chose qui ne va pas. Este ceva care nu merge. En ce temps, În acest timp, pour avoir la révélation, ca să ai descoperire, ou plutôt celui qui a la révélation, sau mai degrabă cel ce are descoperire, doit reconnaître trebuie să recunoască ce que Dieu fait maintenant. ceea ce face Dumnezeu în prezent. Pas ce que Dieu a fait Nu hier, ceea ce a făcut Dumnezeu ou ce ieri, qu'il fera ce demain. va face mâine. Maintenant, il doit reconnaître Dar acum trebuie să recunoască ce que Dieu est en train de faire ceea ce maintenant. Dumnezeu este pe care să facă în prezent. Frère Branham est venu Fratele Bram a venit avec un message. cu un mesaj Il est parti. și el a plecat, Son temps était terminé. timpul său s-a terminat, Il a accompli sa mission. a împlinit misiunea lui, Mais maintenant, dar Dieu acum Dumnezeu a placé un docteur, a pus un învățător, un enseignant, un învățător avec un ministère cu o slujbă pour mettre chaque chose à leur place. ca să pună fiecare lucru la locul lui. Alors, tout celui qui se dit ministre, Deci toți care spun că sunt slujitori, d'Éphésiens 4:11, din Efeseni 4:11, il doit se placer sous l'impact de ce ministère. trebuie să se pună sub slujba acestei slujbe. Mais qu'est-ce qui est dit dans ce ministère? Ce este spus în această slujbă? Matthieu 24:45. Matei 24:45. Il est dit, Este spus quel est le serviteur care este deci robul fidèle et prudent și că robul credincios și que înțelept son maître pe care stăpânul său a établi sur ces gens l-a pus peste ceata pour leur slujilor donner la nourriture convenable, ca să le dea hrană la vreme potrivită. la nourriture spirituelle au temps Să le dea convenable. hrană spirituală la hrană potrivită la timpul Les potrivit. gens dont il est question, Oamenii despre care se vorbește ces aici, gens-là ne sont pas les gens du ministère d'Éphésiens de Matthieu 24. aceștia nu sunt slujitorul din Matei Non, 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 24, ce sont les gens de Dieu, dar sunt oameni al lui Dumnezeu. les ministres de Dieu, Slujitorul al lui Dumnezeu, à qui Dieu a donné un ministère, un mandat. cărora Dumnezeu le-a dat o slujbă, o Dieu a trimitere. établi Matthieu 24:45 Dumnezeu a stabilit Matei 24, sur ces gens-là, peste acești non oameni, pas pour les dominer, nu ca să-i domine, non pas pour les nu diriger, ca să-i dirigeze, mais pour leur donner la nourriture dar ca spirituelle să le dea hrană duhovnicească au temps convenable. la vreme potrivită. C'est comme au temps de Joseph. Ca și în timpul lui Iosif. Joseph était celui qui distribuait. Iosif era cel care distribuia. Joseph ne distribuait pas au peuple. Iosif nu distribuia la oameni. Non, non, il y avait des commissaires Erau niște comisari qui étaient là. care erau acolo Et Joseph și Iosif donnait à ces commissaires-là dădea acestor comisari la nourriture. hrana Et ces și commissaires-là, acești comisari à leur tour, la rândul lor ils distribuaient au peuple. distribuiau la popor.
Vous êtes là? Vous Sunteți comprenez ce que nous sommes en train de dire? ce vrem să spunem. Mais qu'est-ce que je veux ressortir dans cela? Dans cela? Ce vreau să scot din toate acestea? Lisons Matthieu 24. Să citim Matei 24. Quel est donc le serviteur fidèle Care este deci robul credincios et prudent? și înțelept? Je voudrais attirer votre Aș attention vrea să vă atrag atenția sur le mot fidèle, despre cuvântul prudent. credincios și înțelept. parce que j'ai dit tout à l'heure Pentru că am zis que mai dans la devreme, bouche du serviteur de Dieu în gura unui slujitor al lui Dumnezeu ne doit sortir que la vérité. trebuie să iasă doar adevărul. Rien que la vérité. Nimic, doar adevărul. Si frère Franck Dacă fratele Frank, est fidèle et prudent, dacă este credincios și înțelept, Ephésiens 4:11 Efeseni 4:11, doit aussi être fidèle et prudent. trebuie să fie credincios și înțelept. Parce que nous sommes sous l'impact de son Noi ministère. suntem sub impactul acestei slujbe. Un véritable homme de Dieu Un adevărat om al lui Dumnezeu doit aussi être trebuie să fidèle fie credincios et prudent. și înțelept. De sa bouche Și din gura ne lui doit nu sortir trebuie să iasă que la pure parole de Dieu. cuvântul curat al De lui sa Dumnezeu. bouche Din gura lui ne doit nu sortir trebuie să iasă que les commandements de Dieu poruncile lui et Dumnezeu, non les commandements nu d'hommes. poruncile unor oameni. Jérémie 23. Și în Ieremia 23, Quelqu'un peut me tenir? Merci. Jérémie chapitre 23, Ieremia 23, lisons à partir du verset 28. de la versetul 28. Que le prophète qui a eu un songe raconte ses songes. Prorocul care a avut un vis să istorisească visul acesta. Et que celui qui a entendu ma parole Și cine a auzit cuvântul meu, rapporte fidèlement ma parole. să spună întocmai cuvântul meu. Oh là là! C'est merveilleux, hein? Este minunat. Que celui qui a entendu ma parole Cel ce a auzit cuvântul meu, rapporte fidèlement ma parole. să spună întocmai cuvântul meu. Et la suite, il dit, Și mai departe spune, pourquoi mêler la paille au froment, dit de ce să l'Éternel? amesteci paile cu grâul, zice On ne doit Domnul. pas mélanger Nu trebuie să amestecăm la parole d'homme cuvântul oamenilor avec la parole de Dieu. cuvântul lui Dumnezeu. Nous devons Noi respecter trebuie să respectăm la parole de Dieu, cuvântul lui Dumnezeu. l'enseigner correctement. Învățătura corectă. La Bible dit Biblia spune, que celui qui a entendu ma parole, cel ce a auzit cuvântul meu, frère Michel, tu as entendu la parole de Dieu. tu ai auzit cuvântul lui Dumnezeu. Frère Dieudonné, tu as entendu la parole de Dieu. Cuvântul lui Dumnezeu. Frère Richard, tu as entendu la parole de Dieu. Cuvântul lui Dumnezeu. Alors quand tu viens ici, Tu vii aici, rapporte fidèlement să spui întocmai la parole de Dieu. cuvântul lui Dumnezeu. On ne doit pas mélanger les Trebuie să choses. amestecăm lucrurile. La paille et le froment. Paile și Non, și grăul. ça ne peut pas marcher. Nu poate să meargă. Il continue. Continuă. Verset 29. Versetul 9. Ma parole Nu este n'est-elle pas comme un feu, dit l'Éternel, un foc, zice Domnul, et comme un marteau qui brise le roc? care sfărâmă stânca. C'est pourquoi, De aceea, voici, iată, dit l'Éternel, zice Domnul, j'en veux aux prophètes am necas pe proroci, qui se dérobent mes paroles l'un à l'autre. își ascund un altuia cuvintele Maintenant, mele. écoutez le verset plus Dar important. versetul cel mai important. Voici, dit l'Éternel, Iată, zice Domnul, j'en veux aux prophètes am necas pe proroci, qui prennent leur propre care parole iau cuvântul lor et la donnent pour ma parole. și îmi dau drept cuvânt al meu. Le mot prophète ici, Cuvântul proroc aici c'est traduit aussi este tradus și en ministre, prédicateur. într-un predicator, slujitor. C'est vrai. Prenez-le comme ça. Luați-o așa. Comprenez-le comme ça. Înțelegeți-o Il așa. s'agit de prédicateurs. Se vorbește și de predicator. Voici, dit l'Éternel, Iată, zice Domnul, j'en veux aux prédicateurs am necas pe predicator, qui prennent leur propre parole iau cuvântul lor et la donnent pour ma parole. și îmi dau drept cuvânt al meu. Maintenant, je vais vous dire quelque chose Acum o să vă spun ceva, qui va peut-être choquer quelqu'un, poate o să șocheze pe cineva,
Mais je prends toutes mes responsabilités. Dar îmi asum toată responsabilitatea Et je sais și știu qu'en ce moment, că în acest moment nous sommes suivis en direct. noi suntem urmăriți în direct. Je ne veux pas vous dire pourquoi nous disons ces choses, Nu știu de ce vă spunem aceste lucruri, mais je vais vous dire une chose. dar o să vă spun un lucru. Au sujet de la chevelure de la femme. Despre podoaba părului a femeii. Les choses que je vais vous dire, Lucrul pe care o să vă spun, si frère Michel n'est pas d'accord avec ça, dacă fratele Michel nu este de acord cu asta, il est dans ses droits are acest drept de venir ici să vină aici et tout démolir. și să demonteze totul. Parce que c'est lui le numéro 1 ici. Pentru că el este, Excusez-moi de vous le dire comme ça. scuzați-mă că spun C'est așa, à lui que Dieu a donné la charge lui i-a dat Dumnezeu sarcina du pasteur local de păstor local dans cette assemblée. în această adunare. Vous savez, être Știți pasteur, voi, să fii păstor ce n'est pas un titre honorifique. nu este un titlu onorific. Non, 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 non. Nu, nu, nu. C'est une fonction. Este o funcție. C'est une fonction. Este o funcție. Ne le levez pas comme on le fait dans les dénominations. Să nu o ridicați așa cum o fac în denominațiuni. Oh, pasteur, O păstor, papa pasteur, tatăl păstor, maman pasteur. mamă păstor. Non, Nu, nu. c'est une fonction. Este o funcție. Et c'est Dieu qui permet cela. Și Dumnezeu permite toate acestea. Qu'est-ce que je vais vous dire? Ce vreau să vă spun? Moi, votre frère, Eu, fratele vostru, que vous voyez là pe devant care îl vous, vedeți aici în față, je n'aime pas les mèches. eu nu iubesc, Je n'aime pas les mèches nu iubesc ou les burghiul plantes. sau plantele, Je parle de la chevelure. vorbesc de șuvițele și Je n'aime pas ça, nu moi. iubesc asta eu. Je n'aime pas ça. Nu Je iubesc hais ça. asta. Urăsc asta. Mais maintenant, Dar acum, en tant que ca prédicateur, și predicator, je n'ai aucune écriture n-am nicio scriptură pour condamner cela. ca să judec, să condamn asta. Je ne peux pas venir Nu ici pot să vin aici et commencer à condamner les mèches, și să încep să condamn șuvițele, les plantes et toutes ces choses-là, perucile și toate astea. parce que je n'ai pas d'écriture. Pentru că n-am o scriptură. Frère Franck dit Fratele Frank spune que nous devons rester dans les limites tracées par la parole de că Dieu. trebuie să rămânem în limita trasată de Dumnezeu. Je vais vous dire pourquoi j'ai dit cela. O să vă spun de ce spun asta. C'est Frère Branham lui-même Fratele Branham, el însuși, qui me donne ce courage-là, care îmi dă acest curaj, cette position-là. această poziție. Nous allons lire questions-réponses. O să citim din întrebări și răspunsuri. Je vous demande d'être spirituel. Vă cer să fiți duhovnicești. Je vous demande d'être spirituel. Vă cer să fiți duhovnicești. Vous, mes sœurs, Voi, surorile mele, surtout vous, Mai ales soyez voi. spirituels, fiți duhovnicești, ne soyez pas extrémistes. să nu fiți extremiști. Si vous êtes réellement fille de Dacă Dieu, într-adevăr sunteți fiice al lui Dumnezeu, vous allez vous conformer à la volonté de Dieu. o să vă conformați la voia lui Vous allez vous Dumnezeu. conformer à la parole de O să Dieu. vă conformați la cuvântul lui Dumnezeu. Frère Branham, Fratele Branham, ça c'est une série de questions et réponses asta este o serie de întrebări și răspunsuri. du 23 août Din 1964, 23 august 1964, un an avant sa mort. un an înainte de moartea sa. On lui a posé plusieurs questions. I-au pus mai multe întrebări Alors il était en train de répondre à toutes ces questions-là. și el au fost acolo ca să răspundă la toate Et il y retirait des questions au hasard. și lua întrebările la întâmplare. À ma connaissance, il y a eu 3 séries de questions-réponses. După cunoștința mea, au fost 3 serii de întrebări și răspunsuri. Alors, il y a une question qui lui avait été posée, Și a fost aici o întrebare care a fost pusă, question numéro 35. întrebarea numărul 35. Nous allons lire ensemble. O să citim împreună. Frère Branham, Frate Branham, est-ce mal pour une chrétienne este rău pentru o creștină de se friser les cheveux? ca să-și frezeze părul? Une deuxième question, Attends, toujours dans la ouais. même. Quelle doit être la longueur des manches? Care trebuie să fie lungimea părului? Merci. Mulțumesc ca Une perucii. sœur. Punct, o soră a întrebat. C'est une sœur qui a posé cette O question. soră care a pus această întrebare. Venez, écoutez avec moi la réponse du prophète. Ascultați acum răspunsul prorocului. Il dit, je ne peux répondre à une question Nu pot să răspund la o întrebare que si la Bible en parle. decât doar dacă Biblia vorbește. Est-ce que vous êtes là? Sunteți aici?
Mes frères, Fraților, si j'ai fait des bêtises ici, dacă fac greșeală aici, vous avez le droit de me reprendre après le culte. dreptul să mă luați, să mă trageți la răspundere după Je adunare. viendrai humblement O réparer să cela vin simplu să repar si la aceasta, chose n'est pas conforme à la parole de Dieu. dacă lucrul nu este conform cuvântului Dumnezeu. Frère Branham dit, je ne peux répondre à une question Nu aș putea să răspund unei întrebări que si la Bible en parle. decât dacă Biblia vorbește. L'homme de Dieu, Omul lui Dumnezeu, le prophète de Dieu. prorocul lui Dumnezeu. Moi, ce que j'ai noté ici, Ceea ce am notat eu aici c'est l'humilité qu'il a e umilința, smerenia care au et la crainte qu'il a devant la parole de Dieu. și frica pe care o avea înaintea cuvântului lui Dumnezeu. Tant que la chose n'est pas écrite dans la Bible, Atâta timp cât lucrul nu este scris. il dit, je ne peux pas répondre. El spune, nu aș Il putea să continue, răspund. il dit- Și continuă și spune, En ce qui concerne la coiffure, în ceea ce privește frezura, qu'il s'agisse de queue de cheval, că se vorbește despre perucă, de frisette de freze, coafură ou autre, sau altceva, sachez que de toute façon, să știți că în orice caz, la femme doit garder les cheveux longs. femeia trebuie să-și țină părul lung. Pour le reste, Pentru rest, agissez comme vous le désirez. faceți cum doriți. Ailleurs, il a dit, În altă parte a spus, arrangez vos cheveux comme vous voulez, aranjați părul vostru cum vreți, mais ne ressemblez pas au monde. dar să nu vă asemănați cu lumea. Vous voyez? Vedeți? Maintenant, en ce qui concerne la longueur de la manche, În ceea ce vorbește despre lungimea, je vais quand même le lire, o să citesc. parce qu'il y a quelque chose de très important Este là-dedans. foarte important aici. Il dit, en ce qui concerne la longueur des manches, În ceea ce privește lungimea, puisque vous êtes chrétienne, pentru că sunteți creștine, Dieu vous inspirera Dumnezeu vă va inspira à ce sujet. despre acest Il subiect. dit que Dieu, si vous êtes chrétienne, Spune, dacă voi sunteți Dieu vous creștini, inspirera. Dumnezeu vă va inspira. L'essentiel, Esențial, c'est que vous soyez décente, că voi să fiți decente, propre curate et correcte. și corecte. C'est là mon opinion personnelle, Asta este opinia mea personală, car les Écritures pentru că Scripturile ne donnent aucune précision à ce nu sujet. dau nicio precizie despre acest subiect. Amen. Amen. Quand il dit, Când spune pour le reste, tot restul, agissez comme vous le désirez, faceți cum vreți voi, cela ne veut pas dire asta nu vrea să zică que maintenant, că acum je vais venir à o să l'église vin la adunare, avec des cheveux, je ne sais pas comment, fără nu știu cum, comme une Jézabel. ca și o Izabelă. Non. Nu. Attendez, lisons la réponse à une autre question Să mai citim răspunsul la o altă întrebare qui va dire à ma place ce que je voulais dire. care va spune în locul meu ceea ce vreau să spun. Frère Branham, Frate Branham, est-ce mal pour une femme de friser les cheveux? este rău pentru o femeie ca să-și meargă la coafor, să-și frezeze părul? Ça, cette question-là, ici, Această întrebare sur la chevelure de la femme, despre părul femeii a fait couler de la salive. au făcut să curgă salivă Et aujourd'hui, și astăzi elle continue toujours à faire couler la salive. continuă să facă să saliveze. Et les églises Și biserica se divisent à cause de la se chevelure de la desparte femme. din pricina părului femeii. Allez en Afrique, vous verrez cela. Mergeți în Africa și veți vedea asta. Il dit, est-ce mal pour une femme de friser les Este rău cheveux? pentru o femeie ca să-și coafeze părul. Écoutez la réponse du prophète. Ascultați răspunsul prorocului. Je ne puis m'appuyer sur la parole pour vous répondre. Nu pot să mă bazez doar pe cuvânt ca să vă răspund. L'essentiel Esențial est de ne pas couper vos cheveux. este important ca să nu vă tăiați părul. Donc la seule écriture Singura scriptură qu'avait Frère Branham, pe care o avea fratele c'est Branham cet écrit dans
1 Corinthiens chapitre Este 11, ceea ce e scris în 1 Corinteni, capitolul que la 11. femme ne doit pas couper ses Femeia cheveux. nu trebuie să-și taie părul. Une femme qui coupe les O cheveux, femeie care își taie părul, frère Branham dit fratele Bram spune que son mari că soțul ei a le droit de la repudier. are dreptul ca să o lase. Parce que c'est une sorte d'insoumission. Pentru că este o nesupunere. Parce que Dieu a donné à la femme, Dumnezeu a dat femeii, il a mis sur la femme une marque de gloire au pus un semn de slavă pour son mari. pentru soțul ei. Donc quand une femme coupe ses cheveux, Când o femeie își taie părul, donc c'est comme si elle est insoumise à son e mari. ca și cum ar fi nesupusă bărbatului ei. Et dans ce cas-là, Și în acest caz, la parole de Dieu donne cuvântul lui Dumnezeu dă drept, le droit à son mari drept soțului său de la repudier. ca să o trimită. Nous devons vous dire la Noi vérité. trebuie să vă spunem adevărul. Nous devons dire la Noi vérité. trebuie să spunem adevărul. L'essentiel est de ne pas couper Esențial vos este ca să cheveux, nu vă tăiați părul, gardez-les longs. țineți-le lung. En ce qui concerne l'arrangement de votre chevelure, În ceea ce privește aranjatul părului vostru, bouclette, buclete, frisette frizuri, ou teinture, nu știu ce, agissez à votre guise. fiți călăuziți după voi. Mais écoutez, il continue, dit, Dar continuă și spune, vous pouvez toujours demander au Seigneur qu'il vous réponde à ces sujets. voi puteți tot timpul să întrebați pe Domnul ca să vă răspundă la acest subiect. Mettez-vous à genoux, Puneți-vă pe genunchi, demandez à Dieu. cereți lui Dumnezeu. Il y a encore une autre question Și mai este încă o întrebare, pour compléter. ca să completăm. Frère Branham, Frate Bram, comment la femme doit-elle se coiffer? C'est toujours la coiffure. tot timpul frizura. Je ne sais pas les femmes, qu'est-ce qu'elles ont avec la coiffure. Nu știu ce au femeile cu frizura. Faites attention, mes soeurs. Fiți atente, surorile mele. La coiffure, cette coiffure, peut vous amener, peut vous faire manquer le ciel. poate să vă facă să lipsiți de la cerul. Vous pouvez manquer l'enlèvement à cause de votre Să coiffure. ratați răpirea din pricina coafurii voastre. La Bible dit, Biblia spune, nous sommes appelés à la liberté. la slobozenie. C'est ce que Frère Branham montre ici. Asta arată fratele Bram aici. Nous sommes appelés à la Suntem liberté. chemați la slobozenie, Mais ne faites pas de cette dar să liberté nu facem din această un slobozenie prétexte un prilej pour vivre comme le monde. trăim ca și lumea. Est-ce que vous êtes là? Sunteți aici. Je n'entends plus vos amens. Nu mă aud aminul vostru. Frère Branham, Fratele Bram, comment la femme doit-elle se coiffer? cum trebuie ca femeia să se frezeze? Je veux que ma coiffure plaise à Dieu. Eu vreau ca frizura mea să placă lui Dumnezeu. Ça, c'est profond. Asta e adânc. Elle veut Ea vroia que sa coiffure ca frizura ei puisse plaire à Dieu. să placă lui Dumnezeu. Alors, elle pose la question à Frère Atunci Branham. ea a pus întrebarea fratelui Bram, Comment la femme doit-elle se coiffer? cum trebuie ca femeia să se frezeze? Merci. Mulțumesc. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Priez pour nous. Rugați-vă pentru noi. Maintenant, écoutez la réponse du prophète. Dar ascultați răspunsul prorocului. Il s'agit sûrement d'une petite fille. Cu siguranță se vorbește despre o fiică tânără. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Il a dit, gardez vos cheveux longs Țineți-vă părul lung et rappelez-vous 1 Timothée chapitre 2, și aduceți-vă aminte de 1 Timotei capitolul 2, versets 9 et 10. versetul 9 și 10. Nous allons le lire. O să citim asta. 1 Timothée chapitre 2, 1 Timotei capitolul 2, Timothée 2, 9 et 10. 1 Timotei 2, 9 și 10. Je veux aussi que les femmes, Vreau de asemenea ca femeile vêtues d'une manière décente, să se roage, să roage îmbrăcate în chip cuvincios, avec pudeur cu rușine et modestie, și sfială, ne séparent ni de tresses, nu cu împletituri, ni d'or, de părnici de aur, ni de perles, nici cu mărgăritare, ni d'habits somptueux. nici cu haine scumpe. Verset 10. Versetul 10. Mais qu'elles séparent des bonnes Și œuvres, cu fapte bune. comme il convient à des femmes qui Cum font se profession de convine femeilor servir care Dieu. spun că sunt evlavioase. Voilà ce que Dieu vous demande. De ceea ce Dumnezeu vă cere. Dieu vous demande Dumnezeu vă cere la parure intérieure. purtarea interioară. Pas
Pas la parure extérieure. Nu purtarea exterioară. Non faire des cheveux comme une Jézabel. Nu să faceți părul ca o Izabelă. Est-ce que vous me suivez? Mă urmăriți voi? Arrangez vos cheveux comme vous voulez, Aranjați părul vostru cum vreți, mais ne ressemblez pas à Jézabel. dar să nu vă asemănați cu Izabela. Dans cette salle, În această sală il y a même des sœurs qui se fardent. sunt unele surori care se fardează. Il y a des sœurs qui se maquillent. Sunt surori care se machiază. Ça, c'est grave. E grav asta. Et parmi ces sœurs, Și printre aceste il y a des surori, sœurs qui ont fait 5 ans și sunt surori care au făcut 5 10 ani, ans 10 ani, dans ce message. în acest mesaj. Mais elles continuent à se Și maquiller. continuă să se machieze. Elles continuent à séparer des bijoux. Și continuă să facă, să separe bijuteriile. Malgré toutes les prédications que nous donnons dans cette salle. Cu toate predicile care sunt date în această sală, Malgré toutes les prédications qu'elles ont entendues précédemment. predicile care le-au auzit în trecut, Mais elles continuent à endurcir leur dar cœur. continuă să-și împetrească inima Et il y en a qui le font exprès. și unele fac în adins. Ça, c'est grave. Asta e grav. Ça, c'est très grave. Este foarte grav. Réveillez-vous, mes frères, mes sœurs. Surorile mele, frații mei, Vous les maris qui êtes dans cette salle, voi bărbați care sunteți în această veillez sur vos femmes. vegheați asupra femeilor, Veillez à leur habillement. vegheați la îmbrăcămintea lor, Il y a des sœurs qui s'habillent encore en sexy, care se îmbracă încă sex, qui ont fait des années dans ce care au message. făcut ani și ani în acest mesaj, Mais elles continuent à mettre des jupes qui se recourent, care se strâng pe lângă corp, des jupes courtes, de fuste scurte, des habits transparents. de haine transparente. Mais vous allez où avec ça? Dar unde vreți să mergeți cu astea? Vous ne venez pas dans une discothèque Voi ici. nu veniți într-o discotecă aici. Vous venez dans l'église du Dieu vivant. În biserica Dumnezeului celui viu. Nous ne voulons pas former des hypocrites ici. Formăm niște Nous devons vous dire la Noi vérité. vrem să vă spunem Si je adevărul. vous dis ces choses, Dacă vă spun aceste je vous lucruri, lis ces choses que de Frère Branham, aceste lucruri pe care fratele Branham c'est pour que vous, este pentru ca c'est pour voi, vous demander d'être sage. ca să voi să fiți înțelepte. Parce que si on vous commence à vous donner des lois ici, Pentru că dacă am începe să vă dăm des legi, commandements ici, porunci aici, alors nous allons produire des hypocrites. atunci noi am produce niște ipocriți. Et nous ici, nous ne venons pas ici pour former des Și hypocrites. noi nu venim aici ca să formăm Nous ipocriți. voulons mettre chacun devant ses propres responsabilités. Fiecăruia propria lui răspundere. Chacun a Jésus-Christ dans ses mains. Fiecare are pe Iisus Hristos în Chacun mâinile de sale. nous a le Fiecare message dintre de noi Dieu are entre ses mains. Mesajul lui Dumnezeu în mâinile sale. Tout dépendra maintenant de comment vous l'utilisez. Totul depinde acum de cum îl folosiți voi. La parure que Dieu vous demande, mes sœurs, Purtarea pe care vă cere Dumnezeu c'est dans le cœur. este în inimă. Un cœur sanctifié. O inimă sfințită. Ézéchiel dit, Ezechiel spune, je vous donnerai un cœur nouveau, o să vă dau o inimă nouă, un esprit nouveau. un duh nou. J'enlèverai de votre corps O să iau din trupul vostru le cœur de pierre inimă de piatră et je vous donnerai un cœur de și chair. vă voi da o inimă de carne. Votre esprit Duhul vostru qui a été souillé care a fost par murdar les choses du monde. prin lucrurile din lume. Dieu dit, Dumnezeu spune, je vais enlever cet o esprit-là să iau acest duh pour vous donner un esprit nouveau. și o să vă dau un duh nou. Dieu veut vous donner un nouveau cœur. Dumnezeu vrea să vă dea o inimă nouă. Comme nous l'avons vu ces derniers temps ici à Namur et à Am Liège, auzit în ultima vreme aici la par Liege notre frère Michel, și la Namur pe fratele Michel, Dieu demande votre cœur. Dumnezeu cere Il dit, inima voastră. mon și spune, fils, fiul meu, ma fille, fiica mea, donne-moi ton cœur. dă-mi inima ta. Dieu veut que... Il a besoin de votre El cœur. are nevoie de inima voastră. Pourquoi? De ce? Parce qu'il veut régner dans votre Pentru că cœur. vrea să împărățească în inima Il voastră. veut habiter dans El votre vrea să cœur. locuiască în inima voastră. Si lui-même est en Dacă vous, El însuși este în voi, c'est lui qui vous conduira El vă va călăuzi dans la chevelure. în purtarea părului. Soyons. La Bible dit, n'aimez point le monde, Biblia spune, nu iubiți lumea, ni les choses qui sont dans le monde. nici lucrurile care sunt în lume. N'aimons point le monde. Să nu iubim lumea.
Si nous voulons arranger nos Dacă cheveux, noi vrem să aranjăm părul nostru, arrangez-les correctement. să aranjați corect. Soyez décentes, Fiți decente, avec pudeur et modestie. cu modestie, Habillez-vous. mare, îmbrăcați-vă. Je vais vous dire une chose. O să vă spun un lucru. Vous savez, Știți voi, quand on parle de cheveux, de jupes longues et tout ça, când vorbim despre fustă lungă și toate astea, il y a de ces sœurs qui disent, sunt unele surori care spun, ah non, mais lui aussi, și el, il croit que nous sommes au couvent. el crede că suntem, Oh, non, nu, elle s'entête. nu-și bat grijul. Je vais vous dire une chose. Vă spun un lucru, Ma sœur, surorile mele, ne pensez pas să nu vă gândiți que si vous mettez une jupe longue că dacă voi puneți o fustă lungă jusqu'aux pieds qui cache même vos chaussures, până la picioare, chiar că dacă ascunde picioarele vous voastre balayez avec elle la rue, și măturați cu ele strada, que cela est signe que vous êtes né de nouveau. și acesta ar fi semnul că voi sunteți născuți Non, din non, nou. non, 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 non. Nu. Les musulmans en font autant. Musulmanii fac și ei. Les gens que nous voyons dans la rue Oamenii là, care îi vedem în stradă elles qui demandent l'argent, și care cer les gens de secte, oamenii les mormons, mormani, et tous ces gens, elles s'habillent vraiment de jupes jusqu'au bas là. lungi până acolo jos. Ce n'est pas ça Nu asta qui fait de vous une fille née de nouveau. care face din voi o fică născută din nou. Non, Nu, non, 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 c'est pas ça. nu e asta. Mais sachez une chose, Dar să știți un lucru. une véritable fille de Dieu, O adevărată fiică a lui Dumnezeu, née de nouveau, născută din nou, s'habillera correctement, se va îmbrăca corect. s'habillera avec décence. Se va îmbrăca cu modestie. Une fille née de nouveau, O fică născută din nou, qui aime Dieu, care iubește pe qui aime la Dumnezeu, parole de care Dieu, iubește cuvântul lui doit Dumnezeu, s'habiller correctement trebuie să se îmbrace cuvincios, pour ne pas achoper les gens. ca să nu uimească oamenii. Lorsqu'elle passe dans la rue, Când ea trece pe stradă, que les gens se posent la question, oamenii să-și pună întrebarea, d'où vient-elle? de unde vine ea? Il y a ceux qui vont se moquer de vous. Sunt unii care se vor râde de Vous voi, êtes vieux jeu, voi sunteți o bătrână, vous n'êtes plus jeune et tout nu ça. mai sunteți tânără și Mais il y a așa, d'autres dar sunt alții qui vont vous applaudir. care vă vor aplauda. Qui vous applaudira le premier? Cine vă va aplauda prima dată? C'est Dieu au ciel. Este Dumnezeu în ceruri. Parce que lorsque vous vous habillez correctement Atunci când vă îmbrăcați cu et que dans votre cœur, și în inima voastră il y a la sémence de este Dieu, sămânța lui Dumnezeu, il y a la vie de Dieu, este viața lui Dumnezeu, la vie de la parole de viața Dieu, cuvântului lui Dumnezeu. Dieu au ciel est Dumnezeu în content. cerul este bucuros Il vous applaudit. și îl vă aplaudă. Et le ciel est pour vous. Și cerul este pentru voi. Mais lorsque vous marchez dans la rue, Când umblați pe stradă, vous, une sœur en Christ, voi o soră în Hristos, vous, sœur dans son voi message, surori în acest vous mesaj, passez dans la rue voi mereți pe stradă et les gens vous suivent de și regard. oamenii vă urmăresc cu Et si... privirea și sfluire. Oh, Oh, vous amenez les gens en enfer avec vous. voi duceți pe oameni în iad cu voi. Il est midi. Je vais bientôt vous laisser parce qu'il fait... Urmează, o să vă las imediat. Écoutez ce que Frère Branham dit. Ascultați ce fratele Bram spune. Le signal rouge de sa venue. Semnul roșu al venirii sale. Vous avez cela dans vos mains, dans vos maisons. Asta aveți la casele voastre. Si vous n'en avez pas, Dacă nu aveți, demandez au diacre. cereți la diacon. Il y en a là-bas au bureau. Sunt acolo în Le birou. signal rouge Semnul roșu de sa venue. a venirii sale. Lisez les brochures. Citiți broșurile. Frère Branham, Frère Franck Fratele insiste. Frank insistă Il dit, și spune, lisez beaucoup les brochures de Frère Branham. citiți mult broșurile fratelui Bram. Parce que lui, Frère Franck, El, fratele Frank, il est dans les enseignements. el este în învățătură. Il donne des enseignements. El dă învățătură. Mais Frère Branham, lui, Fratele Bram, el, est allé dans nos vies privées. el s-a dus în viața noastră Il est privată. entré dans nos vies El a privées. intrat în viața noastră privată. Il a prêché des choses que nous faisons tous les jours. Lucrurile pe care noi le facem în fiecare zi. Et là, Și acolo, par son ministère, prin slujba lui, nous sommes amenés à la sanctification. suntem aduși la sfințire. Amen. Amin. Lisez les brochures de Frère Citiți Branham. broșurile fratelui Bram. Lisez de Frère Franck, c'est bien. Citiți și fratelui Frank. Este Parce que bine, là, il met chaque chose à sa place. pentru că el pune toate lucrurile. Mais pour notre Dar pentru sanctification, sfințirea noastră, lisons Frère Branham. să citim pe fratele Bram. Frère Branham dit ceci. Fratele Bram spune așa. Attends. Ok. Frère Branham dit ceci. Fratele Bram spune așa.
Les femmes me diront, Femeile îmi vor spune, frère Branham, frate Branham, je suis parfaitement honnête. sunt perfect corectă, onestă. Il dit, Și spune, je n'en doute pas ma soeur. eu nu povoresc pe sora mea. Mais savez-vous qu'au jour du jugement, Dar știți voi că în ziua judecății, vous aurez à répondre voi să aveți să răspundeți et que vous serez accusé d'adultère și veți fi acuzați de preacurvie, pour vous être ainsi donné en spectacle pentru că voi ați dat un spectacol au point que des hommes pentru ca oamenii vous ont convoité. să vă poftească. Rappelez-vous, Aduceți-vă aminte, Matthieu 5:28. Matei 5 cu 28. Quiconque regarde une femme Oricine se uite la o femeie pour la convoiter, ca să o poftească, il a déjà commis adultère avec elle dans son cœur. și preacurvit cu ea în inima lui. Du temps de Moïse, În timpul lui Moise, c'était l'acte qui était compté. era luat faptul care era consumat. Donc quand quelqu'un commettait l'acte, Când cineva făcea acel lucru, c'est-à-dire adică quand quelqu'un când cineva allait avec une femme mariée, se ducea cu o femeie măritată, il était lapidé, on le tuait. era omorât, On le lapidait, îl omorau cu pietre. et lui, Și el, et la femme. și pe femeie. Mais Jésus vient, Dar Iisus a venit, lui l'auteur de la grâce, el cel cu harul, lui qui est venu avec la grâce de el care a Dieu. venit cu harul lui Dumnezeu, Il vient renforcer la loi de el Moïse. a venit să întărească legea lui Il Moise. vient rendre les choses encore beaucoup plus compliquées et El a venit difficiles. să facă lucrurile mai complicate. Il dit si quelqu'un regarde seulement Dacă cineva doar se uită avec ses yeux, cu ochii lui, il regarde une femme se uită la o femeie et commet adultère avec elle et donc commet adultère avec elle dans și son cœur. face, preacurvește cu ea în inima lui. Pourquoi? De ce? Parce que la femme mariée Pentru că femeia s'est măritată mal habillée. s-a îmbrăcat Elle rău. marche à demi nue dans la rue. Ea umblă jumătate. Elle est habillée en sexy. Ea e îmbrăcată sexy. Malheur à cet homme Vai de acest om qui laisse sa femme sortir care en lasă sexy dans la rue. pe femeia lui să iasă așa. Malheur à cet homme-là. Vai de acel om. Et il dit Și spune, en spectacle, Jésus a dit, Iisus a spus, il répète même le verset, repetă chiar versetul, quiconque regarde une femme pour la oricine se convoiter uită la o femeie ca să o poftească, a déjà commis un adultère avec elle dans son a cœur. precurvit deja în inima lui cu ea. Comment? Ilora. Il aura à répondre de cela. O să trebuiască să răspundă la aceasta. Vous êtes fatigué? Sunteți obosiți? Il aura à répondre O să de trebuiască cela. să răspundă la aceasta. Peut-être que vous n'avez pas commis l'acte. Poate voi n-ați făcut fapta. Mais si vous permettez à Dacă Satan voi permiteți lui Satan de mettre cet esprit en vous, să pună acest duh în voi, alors que la nature elle-même atunci natura ea însăși devrait vous enseigner que ce mal, trebuie să vă învețe că este rău. la nature elle-même, Natura ea însăși. vous n'êtes pas chrétienne, Voi nu sunteți creștini, mais la nature dar elle-même natura însăși doit vous enseigner trebuie să vă învețe que vous êtes mal habillé, că sunteți rău que îmbrăcată, vous êtes nu. că sunteți dezbrăcată. J'étais où là? Et il continue, il dit, Și cum și spune, même sans l'esprit de Dieu, chiar și fără Duhul lui Dumnezeu, la nature devrait vous montrer que c'est mal. natura ar trebui să vă arate că este rău. C'est ce que je lis, hein? Donc, même sans l'esprit de Dieu, Chiar și fără Duhul lui Dumnezeu, la nature natura devrait ar trebui vous montrer que c'est mal. să vă arate că este rău. Je prédis que bientôt, Eu prezic că în curând on va les voir sortir dans la rue o să vedem ieșite pe stradă avec cette espèce de chose qui ressemble à une feuille de figuier. cu acest lucru care seamănă cu o frunză de smochin. Nous le voyons déjà. Noi deja Nous voyons le ça vedem. dans la rue. Vedem deja în stradă. C'est l'été maintenant. Hein? Este vara acum. Allez dans la rue. Mergeți în stradă, Vous verrez que veți vedea că la prédiction de Frère Branham prezicirea fratelui Branham s'est accomplie. s-a împlinit. Quand vous sortez dans la rue, Când ieșiți în stradă, il n'y a pas d'endroit où nu este un loc on peut reposer les regards. unde să putem să ne odihnim privirea. Mes sœurs, Surorile, mes frères, frații mei, condamnez ces choses. să condamnați aceste lucruri.
Vous devez condamner ces Voi choses. trebuie să condamnați aceste Vous ne lucruri. devez pas aimer ces Voi choses. nu trebuie să iubiți aceste lucruri. Vous devez prier pour Voi trebuie să vă rugați vos gens que vous connaissez, pentru acești oameni pe care îi cunoașteți, qui se comportent de cette care manière. se comportă în așa fel. Priez pour eux, Să vă rugați pentru pour que ei, Dieu leur fasse grâce. ca Dumnezeu să le dărească har. Amen. Amin. Je vais bientôt O terminer să termin în curând et nous allons continuer mardi, Dieu voulant. și vom continua marți cu voia lui Dumnezeu. Il dit, je prédis que bientôt on va les voir sortir dans la Prezint rue că în curând o să îi vedem pe stradă avec cet esprit, cette espèce de choses qui cu ressemble à une acest feuille de lucru figuier. care se aseamănă cu o frunză de smoking. Je l'ai prédit il y a 30 ans Eu am prezis, sunt deja 30 de ani, en disant que c'était une insulte à la Bible. spunând că este o înjurătură la Biblie. Vous voyez? Voi vedeți, Mais ils le feront. dar ele vor face. C'est du striptease en public. Este un striptease în public. C'est du striptease en Este public. un striptease în public. Imaginez-vous une fille de Dieu Imaginați-vă o fiică a lui Dumnezeu qui fait le striptease care face striptease parce elle est en jupe courte, pentru că este în fustă scurtă, elle est habillée dans un donc elle a mis des vêtements transparents. și așa pus haine transparente. Moi j'aime dire la vérité. Eu vă spun adevărul. Iubesc să spun adevărul. J'aime vous dire la vérité. Iubesc să vă spun adevărul. Parce que si je ne vous dis pas la Pentru că vérité, dacă nu vă spun adevărul, je serai jugé. eu voi fi judecat. Je serai jugé pour O ça. să fiu judecat pentru C'est asta. mieux que je vous dise la vérité Bine maintenant să vă spun adevărul acum, pour que ce jour-là, pentru că în ziua aceea, alors il continue, il și dit, continuă și spune, aujourd'hui, astăzi le diable fait la même chose parmi les filles de Dieu. face același lucru printre fiicele lui Dumnezeu. Le diable fait la même Diavolul chose face același lucru parmi les filles de Dieu. între fiicele lui Dumnezeu. Vous êtes filles de Dieu, Voi sunteți fiice al lui Dumnezeu. vous êtes filles de Dieu. Sunteți fiice al lui Dumnezeu? C'est comme si je suis en train de vous embêter là. Hein. E ca și cum v-aș încurca puțin. Je vous embête? Eu vă încurc. Nous sommes dans la maison. Noi suntem în casă. Ces choses ici, Aceste lucruri je ne les dirai pas ailleurs. nu le-aș spune în afară. Non, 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 non. Nu, nu. Je les dis ici librement O spun aici liber, parce que je suis dans ma maison. pentru că sunt în casa mea. Je suis dans ma maison. Sunt în casa mea. Si je vais ailleurs, Dacă m-aș duce în je afară, prêcherai l'évangile, aș predica du Evanghelia. salut. Evanghelia Je ne mântuirii. toucherai pas à ces choses ici. Nu aș atinge aceste lucruri. Parce que ça, c'est un domaine Pentru că acesta este un qui est domeniu réservé care este rezervat aux locaux. pentru local. Amen. Amin. Parce que chaque pasteur Pentru că fiecare păstor a le droit de conduire are son dreptul peuple să comme il conducească veut. poporul său cum vrea. Il a le droit de prêcher ce qu'il Are veut dreptul au peuple de să Dieu. predice ce vrea poporului Dumnezeu. Mais dans ma maison, c'est ma maison. Deci asta este casa mea. Mon pasteur est là. Păstorul meu este aici. Nous sommes dans notre maison. Noi suntem în casa noastră. Ici, nous prêchons la Aici vérité. noi predicăm adevărul. Nous devons dire ce que nous croyons. Trebuie să spunem ceea ce Parce que credem. nous avons le souci Pentru că noi avem nevoia de présenter à Christ să prezentăm la Hristos une église o biserică sans tache, fără pată, ni ride, fără ni zbărcitură, rien de semblable, ceva asemănător. mais une église Dar o biserică sainte sfântă et irréprochable. și fără prihană. Alléluia. Aleluia. C'est pourquoi nous disons ces choses De ce nu librement. spunem aceste lucruri liber? Ailleurs, je ne toucherai pas à la chevelure des gens, În afară n-aș atinge à l'habillement. spre haine. Chacun est libre de prêcher comme il veut. Să meargă cum vrea. Tu peux aller dans une assemblée. Tu poți să mergi într-o adunare Là, leur pasteur și păstorul lor tolère que les femmes s'habillent en mini-jupe. tolerează ca femeile să îmbrace în... Où est mon problème là-dessus? Unde este Ce problema? n'est pas mon acolo? problème. Nu este problema mea. Moi, je prêcherai l'évangile. Eu să predic Evanghelia. Amen. Amin. Frère Franck, quand il va ailleurs, Fratele Frank când merge il în ne touche afară, pas à ces choses-là. el nu atinge Non, non, lucrurile non, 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 astea. non. Il touche sur les choses essentielles. El atinge Des choses qui lucrurile concernent les saluts. lucrurile care privesc Parce que mântuirea. si ton âme est Pentru sauvée, că dacă sufletul tău si este ton mântuit, cœur est dacă sauvé, inima ta este si tu mântuită, as le Saint-Esprit, dacă tu ai Duhul Sfânt, nous les verrons. noi o să vedem. Nous les verrons. O să vedem. Alors, une femme qui vient O ici femeie care vine aici en mini-jupe, în fustă scurtă, avec des habits sexy, cu haine sexy, c'est qu'il y a un problème. Il a encore un problème de salut. înseamnă că are o problemă în viața ei. Il y a un problème. Este o problemă. Nous, je vais te... Oh là là. Alors, je disais, aujourd'hui,
Astăzi, Le diable fait la même chose parmi les face filles de aceleași Dieu. lucruri printre fiicele lui Dumnezeu. C'est vrai. Este adevărat. Regardez seulement le monde des affaires. Uitați-vă doar la lumea de afaceri. La plupart de nos affaires sont dirigées par des femmes. Cele mai multe afaceri sunt conduse de femei. Il y en a des quantités. Sunt o mulțime. C'est vrai. Este adevărat. Voyez nos églises. Vedeți adunările noastre. Voyez cette nation. Vedeți această națiune. Voyez comment les fils de Dieu s'inclinent bassement devant cet objet de culte, la femme. Vedeți cum fiii lui Dumnezeu se închină la acest obiect, la femeie. Et il dit, Și spune, pour moi, pentru mine, elles ne sont rien d'autre, elles ne sont rien de plus que des prostituées. pentru mine nu sunt mai mult decât niște prostituate. Une femme qui s'habille O en sexy, femeie care se îmbracă sexy elle est prostituée. este prostituată. Toi, ma soeur, Tu, soră mea, tu viens ici tu vii aici avec des habits sexy, cu haine sexy, des jupes courtes. cu fuste scurte, Sache que tu as un esprit de prostitution un duc de prostituție en toi, în tine, mais tu ne le sais pas. dar tu nu știi. Apocalypse 2 ou Apocalipsa 3, 2 sau 3 il dit, îi spune, c'est ça la Odyssée. asta e la Odisea. Elle est nue, Ea este mais elle ne goală, le sait pas. dar nu știe. Elle est nue, Este goală, mais elle ne le sait pas. dar nu știe. Habillez-vous correctement, mes Îmbrăcați-vă sœurs. cuvincios, surorile. C'est pareil aussi aux hommes. Este la fel și la oameni, Même les frères. chiar și frații. Les frères aussi doivent Frati, doivent avoir la sagesse. Trebuie să aibă înțelepciune, Ils doivent aussi s'habiller correctement, trebuie să se îmbrace și ei cuvincios, se coiffer aussi correctement. să se frezeze corect. C'est pas voir un frère avec une Non, touffe ça de y est. cheveux là. Un frate cu o tufă așa On ne comprend plus, se pose la question, și ne punem întrebarea, mais c'est une femme ou un homme? este o femeie sau On un ne bărbat? comprend plus. Nu mai înțelege. Non, Nu. les femmes doivent laisser leurs cheveux longs. Trebuie să-și lase părul lor lung. Même si vos cheveux ne poussent pas, Chiar dacă părul vostru nu crește, laissez-les comme ça, lăsați-le așa, priez Dieu, rugați-vă lui Dumnezeu, mais ne les coupez pas. dar să nu le tăiați. Ne les coupez pas. Să nu le tăiați. Faites attention. Fiți atente. Faites attention. Fiți atente. Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Bon, je ne sais pas. On va terminer. Mais permettez-moi de lire Dar permiteți-mi să mai citez. 1 Corinthiens chapitre 1 Corinteni, 1 Corinthiens chapitre 4. 1 Corinteni, capitolul 4. Un Corinthiens chapitre 4. Nous lirons à partir du premier verset. De la primul verset. Ainsi, Iată, qu'on nous regarde comme des serviteurs de cum Christ trebuie să fim priviți noi et des dispensateurs des mystères de Dieu. ca niște slujitori al lui Hristos și ca niște ispravnici ai tainelor lui Dumnezeu. Du reste, Încolo, ce qu'on demande des se dispensateurs, cere de la ispravnici c'est que chacun soit trouvé este fidèle. ca fiecare să fie găsit credincios. Je reviens à Jérémie 23. Revin la Ieremia 23. Ceux qui prennent la parole de Dieu, leur propre parole, Cei care iau propriul lor cuvânt et la donnent comme la parole de Dieu. și îl dau ca drept cuvânt al lui On Dumnezeu. ne doit pas mêler le froment et la paille. Nu trebuie să amestecăm paiele și On ne doit pas mélanger les commandements de nu Dieu trebuie să amestecăm poruncile lui Dumnezeu avec les commandements d'hommes. cu poruncile oamenilor. On ne doit pas prendre les commandements Nu trebuie d'hommes să luăm poruncile pour oamenilor en faire les commandements de Dieu. ca să facem niște porunci ale lui Et j'ai dit Dumnezeu. que nous sommes sous l'impact de Matthieu 24, Și 45. eu am spus că noi suntem sub impactul Nous devons, Matei 24, nous devons rester fidèles et prudents. Noi trebuie să rămânem credincioși și Nous qui înțelepți. sommes ici Noi care suntem aici et vous qui êtes là, și voi care vous sunteți devez avoir la voi connaissance. trebuie să aveți cunoștință. Vous devez avoir le Voi discernement. trebuie să aveți discernământul. Quand un prédicateur vous Când un prêche, predicator vă predică, vous devez savoir trebuie discerner să deosebiți ce qui est le commandement de ce este Dieu porunca lui Dumnezeu et ce qui est le și commandement ce des este hommes. porunca oamenilor. Amen. Amen. La Bible dit, Biblia spune, du reste, încolo, ce qu'on demande des ce dispensateurs, se cere de la ispravnici, c'est que chacun soit este ca trouvé fiecare fidèle. să fie găsit credincios. Nous devons rester fidèles à la parole de Trebuie să Dieu. rămânem credincioși cuvântului lui Dumnezeu. Pour moi, Pentru mine, il m'importe fort peu d'être jugé par vous,
că despre mine prea puțin îmi pasă dacă sunt judecat de voi. ou par un tribunal humain. Sau de un scaun omenesc de judecată. Je ne me juge pas non plus moi-même, Că nici eu însă nu mă judec pe mine. car je ne me sens coupable de rien. Că și n-am nimic împotriva mea. Je ne me sens coupable de rien. N-am nimic împotriva Parce mea. que je crois, Pentru că eu cred, je suis sûr et certain sunt sigur que ce que je vous apporte ce că ceea ce matin, vă aduc în dimineața aceasta c'est la parole de este Dieu. cuvântul lui Ce Dumnezeu. n'est pas mon commandement à moi, Nu este porunca mea, ce n'est pas ma parole à nu moi, este cuvântul meu, mais je vous présente la parole de este Dieu. cuvântul lui Dumnezeu. Et frère Franck a dit Fratele Frank a que nous spus devons rester dans les limites că noi trebuie să rămânem în limite tracées par la parole de Dieu. trasate de cuvântul lui Et Paul Dumnezeu. continue, Și Pavel continuă, verset 4. versetul Mais ce 4, n'est pas pour cela que je suis justifié, căci n-am nimic împotriva mea, totuși nu pentru C'est lui qui me juge. Cel ce mă judecă c'est le Seigneur. este Domnul. C'est pourquoi De aceea, ne jugez de rien avant le să temps, nu judecați nimic înainte jusqu'à de ce vreme, que vienne le Seigneur, până va veni Domnul, qui mettra en care lumière va scoate la ce qui est caché dans les ténèbres ascunse în întuneric et qui manifestera les desseins des cœurs. și va descoperi gândurile inimilor. Alors chacun recevra de Dieu Fiecare își va căpăta laudă la louange qui lui Dumnezeu. sera due. Amen. Mais maintenant, écoutez le verset 6. Versetul 6, ascultați. C'est à cause de vous, Fraților, pentru voi, frères, pentru voi, que j'ai fait de ces am choses spus aceste lucruri une application în icoană à ma personne de vorbire cu et privire à la mine celle d'Apollo. și la Apollo. Je me dirais ce matin Aș spune dimineața que aceasta j'ai fait de ces choses une application aceste lucruri în icoană de à ma vorbire personne cu privire la et mine à celle de Michel și a fratelui et à Michel celle de Richard și a fratelui et Richard à celle de tout prédicateur dans și la cette toți salle. predicatori din această sală. Que vous appreniez, Să învățați afin que vous appreniez prin noi înșine să învățați, en nos personnes să nu treceți, à ne pas să aller nu treceți au-delà peste de ce qui est ce écrit. este scris. Frère, Amin. Restons dans la parole de Să Dieu. rămânem în cuvântul lui Dumnezeu. Moi, si je n'aime pas quelque chose, Eu dacă nu iubesc je ceva, ne peux pas venir nu ici pot să vin să... et vous donner ces choses-là. Moi, ça, c'est mon opinion, moi. Asta este opinia mea. Vous la donnez comme un commandement. Și să vin aici să vă Non, dau ca o non, vous la donnez comme un commandement de Dieu. ca să vă dau ca și o poruncă lui Comme, Dumnezeu. comme la parole de Dieu. Ca și cuvântul lui Dumnezeu. Non, ça, c'est mon opinion. Asta este opinia mea. Je n'aime pas un habit mauve, par exemple. Nu iubesc poate o haină mov, Mais je ne peux pas venir ici dar nu pot să vin aici et commencer à vous dire și să vă spun que l'habit mauve că haina mov est un péché. este un păcat. Mais je dois les trouver dans la Bible. Ar trebui să o găsesc în Biblie. Mais si je ne trouve pas dans la Nu Bible, găsesc în Biblie. je dois me taire. Trebuie să tac. Je parle quand Dieu parle. Vorbesc când Dumnezeu vorbește Je me tais quand Dieu se tait. și tac atunci când Dumnezeu tace. Amen. Amin. Nous sommes là pour Noi la parole suntem de aici Dieu. pentru cuvântul lui Dumnezeu. Soyez éveillés. Fiți treji. Soyez éveillés Fiți treji et demandez à Dieu și cereți lui Dumnezeu de vous faire comprendre les saintes écritures. să vă facă să înțelegeți Il a Sfintele fait pour, Scripturi. il a fait pour les deux disciples de El a Maïs. făcut la cei doi ucenici pe Il le fera encore pour vous ce și el matin. va face și în dimineața aceasta. Parce que Jésus-Christ Pentru că Iisus Hristos est le même este același hier, ieri, aujourd'hui astăzi et éternellement. și în veci. Amen. Amin. Je n'ai pas terminé, N-am terminat, mais nous allons continuer mardi, dar Dieu vom voulant. continua marți cu voia lui Dumnezeu. Que le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze. Nous allons nous lever. Ne vom ridica în picioare. Nous allons chanter le numéro 106 106 et nous allons prier ensemble. și ne vom ruga împreună. Numéro, non, non, 116. 116. Merci. à la croix, au Pied du Maître, à genoux, j'ai fait mon choix, son disciple, je veux être tout près
Prions le Seigneur tous ensemble.